Uneori simți că burta ți s-a transformat într-o adevărată mașină de spălat și ai da orice să scapi de disconfort și balonare. Astfel de probleme apar după o masă copioasă, dar unele persoane se confruntă foarte des cu aceste neplăceri digestive. Simptomele gastrointestinale de tipul arsul la stomac, indigestie, greață, balonare, constipație, diaree au cauze diverse și pot fi chiar indicatoare ale unor boli. Printre sursele problemelor digestive se numără afecțiuni precum boala de reflux gastroesofagian și sindromul colonului iritabil, infecții gastrointestinale, dar și sarcina, unele medicamente, sensibilitatea la anumite alimente, mâncatul repede și fără amestecat suficient. Adesea pot fi suficiente câteva modificări în alimentație ca simptomele neplăcute să se amelioreze sau să dispară. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. În acest clip îți voi prezenta câteva alimente la care poți să apelezi când digestia îți este dată peste cap. Însă înainte, hai să vedem ce e mai bine să eviți în astfel de situații. Fibrele sunt un tip de carbohidrați care nu pot fi digerați de organismul uman și trec ca atare prin sistemul digestiv. Au multe beneficii pentru sănătate și subliniez de fiecare dată cât de importante sunt pentru funcționarea optimă a sistemului digestiv. Totuși, e bine să reduci temporar cantitatea de fibre din alimentație dacă bănuiești că ar putea fi cauza balonării cu care te confrunți. Fructele și legumele crude conțin multe fibre. Ca să fie mai ușor de digerat, gătește-le sau alege varianta la conservă. Prepararea termică reduce cantitatea de fibre și astfel ele devin mai ușoare pentru tubul digestiv. Curățarea de coajă și eliminarea semințelor din fructe și legume ajută la ameliorarea digestiei prin diminuarea volumului de fibre. Poți crește apoi treptat cantitatea de fibre. Evită fructele uscate și granola, orezul integral sau sălbatic, cerealele integrale. Reducerea cantității de fibre din alimentație este o idee bună și pentru sportivi cu câteva zile înainte de competiție pentru a preveni senzația de stomac plin și balonare. Unele alimente sau ingrediente pot provoca indigestie la persoanele mai sensibile. Așadar, scoate din meniu pentru o perioadă ardeiuzi și alimentele picante, alimentele grase, prăjelile, indulcitorii hipocalorici, băuturile carbogazoase, alcoolul. Iată în continuare 7 alimente care se digeră ușor. Cartofi. Amidonul rezistent din cartofi poate îmbunătăți sănătatea digestivă hrănind bacteriile bune din intestine. Pot fi consumați și de către persoanele cu intoleranță la gluten. Ca să ameliorezi disconfortul digestiv, alege cartofii fierți sau copți și evită pe cei prăjiți în ulei. Banane. Deși spuneam că e bine să eviți fructele crude dacă ai neplăceri gastrointestinale, bananele se numără printre excepții. Majoritatea persoanelor nu au dificultăți în a digera bananele, o sursă moderată de fibre. Alte fructe de asemenea blânde cu digestia sunt pepenele roșu și pepenele galben, care au foarte multă apă și mai puține fibre. Orez alb are puține fibre și grăsimi. Mulți sportivi apelează la orezul alb pentru a face încărcare cu carbohidrați înainte de concursuri, tocmai pentru că e considerat prietenos cu stomacul, dar și o sursă bună de carbohidrați. Paste. Pastele obișnuite sunt mai ușor de digerat decât cele integrale, însă ai grijă cu ce sosuri sau ingrediente le combini. Evită sosurile condimentate și cu foarte multă grăsime. Iaurt. Aliment prietenos cu bacteriile bune din tubul digestiv, iaurtul este o sursă excelentă de proteine, vitamine și minerale. Poți alege un iaurt simplu, cu mai puțină grăsime, de exemplu 1,5-2%. Carne de pui și curcan. Carnea nu conține fibre, așa că este o opțiune bună pentru persoanele care se confruntă cu probleme digestive. Acestea ar trebui să aleagă proteine animale cu mai puțină grăsime, cum ar fi pieptul de pui și curcan, în detrimentul unor opțiuni mai grase, cum ar fi carnea roșie sau carnea grasă de porc, care se digeră mai greu. Prepară carnea la grătar sau la cuptor și evită prăjirea în ulei. Ouă. Bogate în proteine și grăsimi sănătoase, ouăle sunt sățioase și pot fi combinate cu 1-2 tipuri de legume gătite la cuptor sau cu brânză. Bineînțeles, pe lângă alimente, nu poate lipsi o listă cu recomandări extra, cum ar fi: bea suficientă apă, fă mișcare, odihnește-te suficient și gestionează mai bine stresul. O alimentație sănătoasă înseamnă să alegi echilibrul și să renunți la mentalitatea de tipul totul sau nimic. Corpul are nevoie de o varietate de nutrienți, inclusiv fibre, și necesar să-ți adaptezi alimentația la obiectivele tale. De exemplu, pregătirea pentru un concurs sportiv.
la eventualele probleme de sănătate, de exemplu diabet, intoleranțe alimentare, boală celiacă, infecții gastrointestinale și la momentele din viață, de exemplu sarcină, perioade mai sedentare. Recomandările de mai sus sunt orientative. În unele situații, constipația și balonarea s-ar putea să fie cauzate tocmai de un consum insuficient de fibre. Neplăcerile digestive constante și foarte puternice pot fi semnul unei probleme de sănătate, așa că dacă nu se ameliorează, mergi la doctor. Consultă-te întotdeauna cu medicul pentru a primi tratamentul adecvat și recomandările nutriționale potrivite în situația ta. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi!